Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbe 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. Este o nouă săptămână și voi începe, aș vrea să citesc din nou primele versete din capitolul 3, care prezintă pe ridicarea lui Aman, dacă pot să o numesc așa. Și astăzi aș vrea să vedem un fenomen care se poate întâmpla într-o împărație, despre asta ne uităm, se poate întâmpla într-o împărație și e important să înțelegem fenomenul și cum, pentru că este un fenomen care, cum să zic, o să vezi, că nu înțelegem că există așa ceva, vom ajunge destul de repede în fața unor obstacole care nu le putem trece. Ți s-a întâmplat deja să parcă să fii într-o situație să ai înaintea ta un obstacol, un zid sau cum vrei să-l numești, care parcă nu poți să treci de el. Există un fenomen care este important să știm că se întâmplă într-o împărație. Estera 3, capitolul 1. După aceste lucruri, împăratul Ahasveros a ridicat la putere pe Aman, fiul lui Amedata, Agagitul, l-a ridicat în cinste și a pus scaunul lui mai presus de scaunele tuturor capetenilor care erau lângă el. Toți slujitorii împăratului care stăteau la poarta împăratului plecau genunchiul și se închinau înaintea lui Aman, căci așa era porunca împăratului cu privire la el. Dar Mardoheu nu-și pleca genunchiul și nu se închina. Și cineva zice, din nou suntem la acest text? Da, suntem în acest text din nou pentru că este ceva important care trebuie să vedem. Vreau să zic alors. Deci, Aman este ridicat, Biblia spune, de către regele. Într-o împărație, regele este autoritate supremă. Am spus asta și o să mai spun, o împărație nu este o democrație, nu este o republică. Într-o împărație, regele are putere absolută. Nu există referendum. Când regele, de exemplu, dă o poruncă, nu există o poziție care vine să zică hai să vedem dacă e o poruncă bună, o împlinim, dacă nu. Într-o împărație nu există așa ceva. Împăratul are putere absolută. Porunca lui este lege. Deci împăratul hotărăște să-l ridice pe Aman. Și acum autoritatea lui e deasupra celelalte capetenii, colegii lui, dacă pot să spun așa, și el este deasupra. Acum, pentru că este ridicat, cum am mai văzut, orice ridicare în împărație vine cu anumite privilegii, anumite bonusuri, dacă pot să spun așa. Și unul din privilegii și de lucru care a venit cu ridicarea lui Aman este acum când trece lângă colegii lui, celelalte capetenii, ele trebuie să plece genunchiul înaintea lui. Un semn pentru a recunoaște, da, recunoaștem că ai autoritate mai mare, regele te-a ridicat și așa mai departe. Urmărește, mă duc undeva cu asta. Are multe legătură cu tu și mine, adică cu tu și eu, ce se întâmplă aici, ce se va întâmpla aici. Deci are o autoritate legală
că celelalte capetenii, colegii lui, să plece genunchiul. Și chiar se întâmplă. Când trece Aman, își placă genunchii colegii lui, cu excepția Mardoheu. Și acum asta mă interesează aici. Deci Aman are putere de la rege. Ceea ce face Mardoheu a nu-și pleca genunchiul merge împotriva ceea ce a zis regele. Și totuși, Mardoheu, din anumite motive, refuză să plece genunchiul. Deși Aman este îmbrăcată cu autoritatea regelui. Asta e un exemplu, nu știu dacă pot să zic este un exemplu pozitiv sau negativ, dar acum o să-ți dau un exemplu opus. Sau un exemplu unde tu ești acela care ești ridicat, primești o autoritate ca și copil al lui Dumnezeu și totuși există forțe care vor refuza să se supună la autoritatea ta. Și de aici avem multe probleme. Pentru că uneori poate am crezut. Pentru că avem autoritate. Pentru că suntem născuți din nou. Înseamnă că neapărat cei care trebuie să asculte, să se supună, o vor face neapărat. Nu este adevărat. Pentru că Efeseni ne explică foarte bine, lupta noastră nu este împotriva carne și sânge, ci împotrivă. Și acolo ai o listă, dar toate sunt ființe inteligente și cu capacitate de a hotărâ și de a decide. Și îți garantez unii din acea listă, chiar dacă vede că ești copil al lui Dumnezeu, chiar dacă vede că ai autoritate din partea lui Dumnezeu, nu se supune. Refuză. Și aici unii copii al lui Dumnezeu sunt confuzi când se întâmplă asta. Începe confuzie. Pentru că încep să gândesc, păi stai puțin, pe eu credeam în Hristos, cel care e în noi, e mai tare decât cel care este în lume, știi? Versete de genul ăsta, dar care le cităm ca și slogan, fără să mergem în detalii, să vedem toate implicațiile, ce înseamnă, unde putem aplica și unde nu funcționează, da? Dar sună bine așa, suntem mai mult decât biritoare. Până te lovești de unul care te lovește și te trântește la pământ, nu se supune la autoritatea ta și intri în panică și spui, dar stai puțin, ce zice Scriptura? Este așa sau este așa? Dar trebuie să citim toată Scriptura și dacă citim toată Scriptura, vom înțelege că într-o împărăție, chiar când cineva a primit autoritate, există persoane care pot să zic, nu mă supun. Sunt ființe care vor, cum să zic, se vor împotrivi și vor refuza să se supună. Vei încerca să folosești autoritatea ta și se vor împotrivi, vor rezista. Se întâmplă într-o împărăție. Din păcate, ca unii să refuze să asculte de cel care a fost investit de autoritate direct din partea reginei.
Și ce este de făcut? Trebuie făcut diferență între autoritate și putere. Și trebuie înțeles că uneori autoritate nu va fi de ajuns. O să fie nevoie de putere. Am mai luat acest exemplu. Un polițist, când s-a îmbrăcat în polițist, orice om știe că el e polițist, vede, înseamnă este investit cu o anumită autoritate. De exemplu, poate ridica mână, doar mână, și mașina se oprește. Nu folosește biceps, adică mușchii lui pentru a opri mașină. Nu, folosește autoritatea lui. Însă, dacă încearcă să oprească o mașină și cel care conduce mașina este un rebel și refuză să se supună la autoritatea polițistului și trece de el sau poate chiar vrea să-l calce și polițistul se dea la o parte, din acel moment, polițistul nu o să mai folosească autoritate, nu o să sta pe lângă drum, îți zic oprește-te, oprește, nu, înțelege că omul nu se supune la autoritatea lui. Și atunci polițistul va recurge la forță, la putere. Ce înseamnă să se urce în mașină, să urmărească pe omul respectiv, dar acum cu armă. Și gata de a folosi forța pentru a imobiliza, pentru a stopa, da? Deci acum nu mai folosește, îți spun, nu, acum este forță. Acum scoate pistolul. Nu mai sunt doar vorbe. Există un instrument de putere. Scoate pistolul, zice, dacă nu te oprești, am tras. Folosește acum putere, nu autoritate. Deci, e important să deosebim autoritate de putere. Sunt lucruri care le rezolvăm ca și copii al lui Dumnezeu cu autoritate care o avem. Și în mod normal, multe lucruri se rezolvă așa, ca să pot să zic așa. Însă sunt situații unde întâlnim împotrivitori care refuză să asculte sau să se supună la autoritate care am primit de la Dumnezeu. Și atunci trecem la altceva. Trecem la putere. De aceea avem nevoie de putere. Nu doar de autoritate. Avem nevoie de ambele. Și Dumnezeu ne dă ambele dacă suntem deschiși și pregătiți. Din moment ce ești copil al Dumnezeu, ai deja o autoritate prin faptul că ești copil al Dumnezeu. Dar sunt situații unde ai nevoie de putere, nu doar de autoritate. Pentru a nu fi lung, o să mă opresc aici și voi continua mâine. Avem nevoie de ambele. Și de putere, de autoritate și de putere. Mâine voi da un exemplu pentru a ilustra mai bine o împrejurare din Biblie cum singura autoritate din partea lui Dumnezeu n-a fost de ajuns și atunci s-a făcut apel la putere. Și când s-a făcut apel la putere, forțele care nu vreau să se supună s-au supus, dar nu pentru că au ascultat de autoritate, s-au supus pentru că forța, puterea a fost folosită.
mă opresc aici. Poate sunt multe concepte astăzi, dar mâine o să vedem o ilustrație practică, o întâmplare din Scriptură sau poate chiar două, dar cel puțin una sigur pentru a ilustra tot ce despre ce zicem, dar e important să înțelegem asta. Dumnezeu să te binecuvinteze.